Tehnologia, toată lumea mă aude? Să ridice mânuțele sus cine mă aude pe mine acum. Acum, energie. Este momentul meu, da? Pot să încep? Bine, încălzim mânuțele bine de tot. Vreau să vă spun foarte, foarte rapid că eu astăzi, nu numai astăzi, sunt soldățel și am cutreierat în toată lumea asta să facă cu mâna așa, cu mâna dreaptă cine mă aude. Și cu mâna stângă cine mă aude. Am cutreierat prin toată lumea. Vedeți câte tobe am strâns în camera asta. Nu vă spun în ce oraș sunt acum. Sunt undeva pe planeta Pământ și am strâns tobe aici din Africa, din America de Sud. Am tot felul de tobe. Vreți să auziți cum se aud tobele? Nu știu dacă prietenii mei de la Teatrul Ancuța v-au spus, dar trebuie să vă luați și voi repede de prin casă câte un fel de instrument ce aveți prin casă, de exemplu o oală din bucătărie. Fugiți repede la mami sau la tati și luați o oală din bucătărie sau o cutie de pantofi sau orice care ar putea să sune. Bun, eu o să... Bun. Dacă aveți pe lângă voi, puteți să luați chiar o carte și să bateți în ea, iar eu o să vă arăt câteva ritmuri. În primul rând, dacă mă vedeți bine de tot, vreau să facem un mic joculeț de atenție. Vedeți că eu îmi încălzesc mâinile așa, hai să încălzim mânuțele. Și să aplaudăm. Și eu o să încep să cânt aici niște ritmulețe. Ia uite, copiii și-au luat câte o oală! Wow! Și eu aproape glumisem, dar este foarte, foarte bine ca să avem în ce să cântăm fiecare de acasă, de acolo. Începem cu un ritm. Super tare! Începem cu un ritm foarte, foarte simplu, care este așa. Toată lumea știe melodia aceasta. Sună cam așa. Aceea cu we will rock you. Wow, toată lumea cântă cu mine în oale, în cărți, super, super tare, ce copii frumoși. Și atenție, ne oprim. Wow, și vă aplaud eu și voi mă aplaudați pe mine la oale și la tot ce aveți pe acolo. Și facem gălăgie mare. Bun, ăsta era doar primul ritmuleț. Acum urmează ritmulețul al doilea. E corect ce am spus? Bine, al doilea. Punem oala undeva lângă noi sau ce instrument aveți acolo. Ridicați mânuțele așa și ne salutăm puțin așa, să mai încălzim mânuțele. Facem și așa, facem și așa, mai faceam eu, sau așa, sau așa. Scuturăm bine de tot mânuțele și ne pregătim să începem ritmurile. Ok, bine. Așa. Bun. Al doilea ritmuleț sună cam așa. Toată lumea s-a oprit în același timp. Nu i-am auzit, dar i-am văzut pe toți. Și toată lumea zâmbește, ce frumos. Wow, ce zâmbete frumoase. Îi aplaudăm pentru zâmbete și pentru talentul lor, pe toți copiii. Și mai facem încă un ritmuleț. Cine mai vrea încă un ritmuleț, să ridice mâna sus. Ambele, deci mai vrem. Bine, suntem hotărâți și avem multă energie. Ne-am energizat, am dansat. Vă aplaud, colegii mei de acolo, vă aplaud personajele frumoase. Bun, atențiune la mine, acum facem un joculeț care se numește Ecoul și este cam așa. Eu bat aici o singură lovitură pe toba mea
Și după aia vă fac vouă semn. Și voi bateți tot odată. Dacă eu bat de 2 ori aici, pam, pam, și voi, pam, pam. Dacă bat de 3 ori, pam, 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 și voi, pam, pam, pam. Ok? Putem să începem? Cine e pregătit să înceapă să zâmbească? Perfect! Ce zi frumoasă! A ieșit soarele aici în orașul acesta unde sunt eu. Nu pot să spun unde. Bun, atențiune. Începem cu o bătaie pe tobă, o lovitură pe top, pe oală, pe oală. Și voi, pam. 2. Pam, pam. Pam, pam. Pam, pam. 3. Pam, pam, pam. Pam, pam, pam. Stați că se aude un ecou așa pe la Ploiești. Se aude cu un ecou de acolo. Cred că ar trebui să închideți microfonul vostru. Ok, haideți că uite o să facem această operațiune. 2 secundele. Și vreau acasă, da, vreau să faceți o melodie minunată. Chiar dacă nu o să ne mai auzim o 2 secunde. Stai, am făcut bine? Nu cred că am făcut bine. Nu contează, continuăm. Continuăm cu... Nu! Nu! Ne auzi, Mihai? Poți vorbi? Nu. Acum! Mă auziți, da? Eram la 4 lovituri pe tobă. 1, 2, 3, 4. Și voi. 1, 2, 3, 4. Pam, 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 pam. Și din ce în ce mai repede. Pam, pam. Și atenție, foarte repede. Și voi. Vreau să le urez copiilor și vouă și tuturor la mulți ani de ziua copilului și vreau să mai fac eu un ritm aici și să cânte cu mine de oriunde ar fi. Ia să vedem. Bine. Pot să încep? Pot să încep? Ridicați mânuțele dacă pot să încep. Bine. Și dacă n-aș fi avut tobă pe acasă, aș fi avut un de apă. Puteți să și dansați în timp ce cântați. Ia uite, au început să danseze copiii, toată lumea dansează. Ta-da! Vă mulțumesc! De-abia aștept să vă mai dirigez orchestra și altă dată cu bagheta aceasta albă. La revedere! Vă pup! Distracție plăcută! Și ultima gălăgie!